Suntem în dimineața Învierii și adresăm credincioșilor noștri brăileni creștinescul salut: Hristos a înviat. Este un moment înălțător și unic în viața noastră, dincolo de brăzdarea emoțiilor care ne cuprind și a emoții spirituale prin care am trecut în noaptea pascală, având așadar puterea și răbdarea în același timp, după o săptămână de patim mântuitoare, ca împreună cu Hristos să gustăm din slăvita și dumnezeiasca sa lumină. Ce înseamnă Paștele pentru noi creștini ortodoxi? Ce înseamnă pentru viața noastră intimă de creștin? Înseamnă ca să trecem de la o treaptă spirituală spre alta, superioară. Așa cum în vechime Paștele, la evrei, semnifica trecerea atât prin Marea Roșie, trecerea către pământul făgăduinței, trecerea către mielul junghiat pe care Dumnezeu l-a dat ca semn ale liberării și ale spășirii, împreună cu zilele azimilor, zilele pe care poporul lui Dumnezeu a ales și cel dintâi din Vechiul Testament a putut să le deslușească în zbuciumata lor istorie. Dar pentru noi creștinii de astăzi, pentru noi care purtăm numele lui Hrist, cel înviat, are o semnificație mult mai adâncă. Aceea că noi trecem de la moarte la viață și de la pământ la cer. Ne înălțăm cugetele, suntem într-adevăr într-un buchet spiritual pe care numai vrerea lui Dumnezeu ne-l dăruiește în aceste momente de adâncă trezvie interioară, așa cum vorbeau Sfinții Părinți. Ce înseamnă Paștele pentru noi, pentru adâncurile noastre de nebănuit? Înseamnă o reculegere spirituală, pentru că Paștele este cea mai mare sărbătoare a creștinilor, pentru că Paștele a dăruit nouă simțământul învierii autentic al Mântuitorului Iisus Hristos. El, care a trecut prin moarte, prin tot supliciul Calvarului, a ajuns pe Golgota pătimirii sale și ne-a putut da o licărire de lumină ca să ne cuprindă pe toți virtual în marea și slăvita sa lumină, lumina învierii ca darul lui Dumnezeu, făcut și făgăduit mai înainte omenirii. Acum se împlinesc darurile lui Dumnezeu. Acum creștinul care s-a pregătit în săptămâna cea mare a patimilor, atât cu pregătirea exterioară și materialnică, dar mai ales creștinul adevărat cu pregătirea lui interioară, cu Sfânta Spovedanie și împărtășire, acum el simte o împlinire. Acum casa lui se deschide. Acum viața lui capătă sens, un sens duhovnicesc, dincolo de măruntele treceri ale timpului și a necazurilor prin care trecem în aceste zile și în aceste vremuri atât de controversate pentru noi. Dar rugăm pe bunul Dumnezeu, având darul libertății și având pacea cu noi înșine în suflet și la hotarele țării noastre, înseamnă că avem de toate. Îl rugăm ca să ne stăruiască Duhul păcii, să ne poată da ceva din ceea ce Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos a avut în adâncul sufletului său. Pacea mea care o las vouă, pacea mea care o dau vouă, însă nu precum dă lumea. Pentru că pacea lui Hristos este o pace eternă, este o pace care transformă. De aceea Sfântul Paște, darul acesta incomensurabil al lui Dumnezeu, ne aduce liniște, ne aduce bucurii sporite, ne aduce împăcare și iertare unii față de ceilalți. Și iată coborâm pe tărâmul celălalt. E vorba de partea cultică, partea tradițională. După atâta frumusețe a învierii, după atâta grai pe care toți la unisom l-am slăvit și am spus Hristos a înviat din morți cu moarte pre moarte călcând și celor de morminte, avem și atâtea frumuseți tradiționale
care împodobesc și vin să întregească fondul de credință al nostru, al românilor. Plecând de la ouăle roșii și până la mielul pascal, plecând de la tradiția pe care biserica o înveșmântează, iată, săptămâna care a trecut a fost o săptămână de doliu, la această lumină și această înveșmântare în alb, care este un reflex, de fapt, a luminii noastre interioare și a gândului nostru pe care Dumnezeu ne-l dezvăluie în taina coborâșului său către Golgota, către mormântul care izvorâte viață. Toate acestea la un loc vin așadar să ne aducă un plus de nădejde. O nădejde care să transcendă dincolo de noi, dincolo de ceea ce noi avem exterior și de multe ori de împărțit cu aproapele nostru. Iată, mă adresez ca întotdeauna iubiților frați, care suntem în Hristos și a celor care ne ascultă acum în aceste momente de trăire duhovnicească. Tradiția noastră bisericească este o exprimare, de fapt, a cultului. Este o exprimare a valorilor autentice care se preling în diferite moduri, în diferite conotații, care exprimă dogma bisericii, care exprimă adâncul lui Dumnezeu și prin aceste tradiții și acte ale tradiției noi ne legăm cu Hristosul cel înviat în mii și infinite fire, în nenumărate, în Duhul acesta al nemărginirii noastre, care ne leagă cu credința și sufletul nostru de cel înviat. Pentru că, așa cum spunea Sfântul Apostol Pavel, și trecem de data aceasta la dogma bisericii și la adevărul acela, nu filozofat, ci adevărul pe care noi îl trăim ca experiență duhovnicească, dacă Hristos n-ar fi înviat, zadarnică este credința noastră și propovăduirea voastră. Deci, dacă Hristos, Cel care noi am cântat Paștele cele Sfinte, care ne-a curățit simțirile, care au venit popoarele și s-au adunat în prejurul acestui mister duhovnicesc unic, pentru că toți credem în înviere și toți credem în crucea lui Hristos, indiferent de ceea ce măruntele litigii, să spunem așa, ne pot despărți datorită interpretării, și nu numai interpretării, ci datorită altor și altor lucruri care ne despart, dar nu ne despart, ci ne unesc acum, deci toți credem în înviere. Momentul acesta de față, momentul acesta duhovnicesc, cum spunea Sfântul Apostol Pavel, vine să aducă chipului nostru Hristosul cu patimile, cu înălțarea lui duhovnicească, cu puterea lui de a ridica acel chip al lui Dumnezeu amorțit, poate într-un an de zile, poate într-un fragment, într-o zi, într-o clipă, având anumite căderi spirituale, El acum ne unește, ne umanizează în divinitatea Lui și desăvârșește persoana din noi. Și mă întorc și spun că momentul acesta al Pascăliei, pe care noi îl trăim cu atâta finețe, să spunem, duhovnicească, cu atâta adâncime, vine să aducă vieții noastre spirituale, vine să compenseze puțina credința noastră din aceste zile de pătimire ale Domnului. Pentru că astăzi și cel care n-a postit și cel care a postit să ne bucurăm. Astăzi s-a învins moartea. Astăzi moartea nu-și mai găsește boldul său, cum spune tot Marele Pavel. Astăzi biruință nu mai are diadul, a înviat Hristos. Așa cum spune cuvântul de învățătură din noaptea pascală. Și toți, la unison, înveșmântați de această haină a luminii duhovnicești, vin așadar să ne binecuvinteze cu daruri și cu făclii aprinse, cu lumină a lumânării, care este jertfă sacră, cu lumină nematerialnică care vine din lumina lui Hristos, cu lumina aceea bucuriei noastre interioare de a vizita pe cei aflați în necazuri, în suferințe, pe cei care și cărora nimeni nu le deschide ușa, acum o iubire a noastră izvorâtă din puțina noastră iubire, dar din marea iubire a lui Hristos, să aducă o mângâiere, o alinare, un gând de bine și o salvare, pentru că întâi
sufletul se salvează și după aceea se salvează celelalte mădulare ale trupului. Deci întâi primim Duhul și după aceea primim materia. De aceea această intervenție a noastră ca dar al lui Dumnezeu, ca moment de apropiere și de dragoste între noi frații, și cei care purtăm aceeași haină, și cei care ne ascultă, și cei pe care noi ascultăm de fapt și învățăm multe de la dânsii, să fim în această zi de lumină și de praznic duhovnicesc mai buni, mai adevărați, mai limpezi și cu mai multă dragoste între noi. Adăugăm: adevărat a înviat Hristos astăzi, în noaptea și în ziua bucuriei noastre eterne. Amin.